Bună ziua și bine ați venit pe canalul nostru! Numele meu este Ioana și împreună cu Play, Centru de Joacă Educativă, v-am pregătit una dintre cele mai distractive activități de Paște, pictarea ouălor. Pentru cei mai mici, membrii ai familiei, am pregătit un ou de lemn. Pe lângă acesta, mai aveți nevoie de pensule, tempera și un creion grafic. Sunteți liberi să vă lăsați imaginația să înflorească și să decorați oul așa cum vă doriți. Eu însă aleg să folosesc tempera roșie, fiindcă îmi doresc un model tradițional. Pictăm oul în întregime și apoi îl lăsăm câteva minute la uscat. Utilizăm creionul grafic pentru a trasa modelul pe care ni-l dorim. Utilizăm o culoare mai închisă pentru a umple modelul cu pensula cea mai subțire. Oul este gata de pus în coșul de Paște. Coș creat chiar de noi în videoul anterior. Găsești linkul în descriere, chiar mai jos. Iată o modalitate simplă prin care ne dezvoltăm creativitatea, ne exersăm răbdarea și petrecem timp de calitate alături de cei mici. Mai mult decât atât, știm cine va sparge cele mai multe ouă la masa de Paște. Pentru următoarele două activități cu materiale din kitul de Paște, abonează-te la canalul nostru de YouTube, nu uita să apeși pe clopoțel ca să ajungem mai repede la tine. Dacă ți-a plăcut, împărtășește cu prietenii tăi și lasă un like. Pe data viitoare!